Salutare tuturor, eu sunt Alexandra și astăzi am revenit la un nou episod de Minecraft pe seria noastră. Am adus căluțuri, salut căluțule. Salut. Astăzi o să mergem la minat, dar întâi trebuie să mănânc, o să mor. Am o inimioară. Să punem aici. Două morcovete, acum facem nani. Dacă nu știți, eu arăt așa. Asta este costumația mea. Să ne luăm cele necesare, adică pickaxe de iron. Avem mâncare, avem nu avem nevoie. Punem mâncare aici. Nu avem blocuri. Asta este triștuț, dar cred că nu o să avem nevoie. Să vedem ce mai face planeta. Nu acum, Aleu, am uitat. Eu în aceeași zi filmez amândouă episoade și